În acest tutorial, veți învăța cum să vă configurați aplicația e-factura în Socrate Business Services, sau SBS pe scurt. Acest tutorial se ocupă în mod specific de configurarea e-factura. Dacă doriți informații despre utilizarea e-factura, consultați tutorialul nostru Cum să folosiți e-factura. De asemenea, dacă sunteți complet nou în SBS, este recomandat să urmăriți mai întâi tutorialul nostru Noțiuni introductive. Pentru a utiliza e-factura, aplicația dumneavoastră va face schimb de date în timp real cu Agenția Națională de Administrare Fiscală, ANAF. În acest scop, va necesita autorizarea OAuth 2.0 cu ANAF. Să vedem cum funcționează acest proces. Utilizatorul face click pe un buton din aplicația dumneavoastră, de exemplu, Autorizați. Aplicația dumneavoastră apelează metoda Generate Authorization Request a API-ului SBS. API-ul SBS returnează o adresă URL, către care utilizatorul ar trebui să fie redirecționat și un parametru de stare de care veți avea nevoie într-un pas ulterior. Utilizatorul face click pe adresa URL primită și merge la o pagină ANAF, unde își poate introduce credențialele ANAF și se poate autentifica. Dacă autentificarea are succes, ANAF returnează un cod de autorizare la o adresă URL numită callback URL. După cum veți vedea în continuare, această adresă callback URL este configurabilă. Aplicația dumneavoastră apelează metoda Finalize Authorization Request a API-ului SBS, furnizând ca intrare codul de autorizare și parametrul de stare obținut anterior. SBS returnează autorizarea. Acum să stabilim nevoile reale e-factura pentru aplicația dumneavoastră. Din această perspectivă, sunt câteva lucruri de luat în considerare. Cine ar trebui să fie clientul OAuth 2.0 în procesul de autorizare cu ANAF? Este aplicația dumneavoastră sau este Socrate Business Services? Dacă alegeți prima variantă, va trebui să creați un cont de dezvoltator pe site-ul ANAF și să vă configurați secretele personalizate ANAF OAuth 2.0. Dacă alegeți să autorizați SBS, utilizatorii dumneavoastră trebuie să poată accesa domeniul socrate.io în procesul de autorizare. Dacă aplicația dumneavoastră are o interfață web, cel mai probabil veți dori să vă autorizați aplicația ca și client ANAF OAuth 2.0 și să configurați o adresă callback URL personalizată, care indică domeniul specific al aplicației dumneavoastră. Rețineți că aplicațiile desktop nu pot avea o adresă callback URL personalizată, deoarece acestea nu rulează pe un server. Aveți nevoie de mai multe adrese callback URL OAuth 2.0 pentru aplicația dumneavoastră? Este posibil să aveți nevoie de mai multe adrese callback URL OAuth 2.0 dacă aplicația dumneavoastră este găzduită pe mai multe domenii de internet sau dacă sunteți în proces de migrare de la un domeniu la altul. În funcție de ce ați răspuns la întrebările de mai devreme, următoarele scenarii sunt posibile. Scenariul 1 presupune cea mai puțină configurare, dar nu este atât de flexibil. Pentru aplicațiile desktop, acesta este singurul scenariu posibil. Scenariile 2 și 3 pot fi implementate doar pentru aplicațiile web. Acestea oferă cea mai mare flexibilitate, dar necesită mai mulți pași de configurare. Puteți găsi setările e-factura pentru aplicația dumneavoastră în consola SBS. Conectați-vă la consola SBS la console.socrate.io și găsiți aplicația dumneavoastră. Sub fila ANAF, faceți click pe e-factura. Prima setare de configurare este mediul ANAF. ANAF oferă două medii e-factura, unul de testare și unul de producție. Mediul de producție ar trebui să fie utilizat numai după ce ați testat aplicația pe mediul de testare ANAF. Dacă aplicația dumneavoastră este pentru testare și ar trebui să folosească numai mediul de testare ANAF, activați opțiunea Utilizați mediul de testare. Se recomandă prudență la schimbarea acestei opțiuni. De obicei, ar trebui să comutați o aplicație în testare numai dacă este nouă și nu are titulari activi.
Dacă aplicația dumneavoastră este în producție și este deja folosită de cel puțin un titular, este recomandat să nu o comutați în testare, deoarece toți titularii vor fi afectați, cu efect imediat. Următoarea opțiune de configurare disponibilă este utilizați credențialele implicite. Activați această opțiune numai dacă doriți să utilizați scenariul 1 pentru autorizarea OAuth 2.0. Să ne amintim acest scenariu. Această configurare este potrivită pentru aplicațiile desktop sau pentru aplicațiile web în care nu aveți nevoie de o adresă callback URL personalizată. Alegeți acest scenariu dacă preferați să utilizați valorile prestabilite furnizate de SBS și să configurați cât mai puțin posibil. Observați că adresa callback URL este una implicită, așa cum este furnizată de SBS și nu poate fi schimbată. Aceasta înseamnă că procesul este simplificat în comparație cu cel pe care l-ați văzut anterior, și anume: aplicația dumneavoastră nu finalizează autorizarea, deoarece nu controlează adresa callback URL și, prin urmare, nu are codul de autorizare trimis de ANAF. În schimb, SBS finalizează autorizarea. Aplicația dumneavoastră informează utilizatorul despre rezultatul autorizării redirecționându-l fie către o adresă URL de succes, fie către o adresă URL de eroare, în funcție de rezultat. Puteți defini adresele URL în caz de succes sau în caz de eroare, furnizându-le ca parametri la metoda Generate Authorization Request. Dacă aplicația dumneavoastră are nevoie de o adresă callback URL personalizată, atunci scenariul 2 este mai potrivit. În această configurare, utilizați propriile secrete ANAF OAuth 2.0 în loc de cele implicite furnizate de SBS. Acest lucru vă oferă un control mai precis asupra procesului de autorizare OAuth 2.0, deoarece vă puteți configura propria adresă callback URL personalizată. Pentru a obține credențialele personalizate OAuth 2.0 ale aplicației dumneavoastră, va trebui să vă înregistrați pentru un nou cont de dezvoltator la ANAF. Vizitați anaf.ro. Accesați servicii online. Înregistrare utilizatori. Dezvoltatori aplicații. Înregistrare pentru API-uri. Și completați câmpurile obligatorii. După ce completați toate câmpurile și faceți click pe Continuă, veți primi un e-mail cu adresa URL de activare. Faceți click pe adresa URL de activare pentru a finaliza procesul de înregistrare. După ce v-ați creat și v-ați conectat la contul de dezvoltator ANAF, faceți click pe Editare profil OAuth și completați următoarele câmpuri. Denumire aplicație. Numele aplicației dumneavoastră. Acest câmp nu trebuie să conțină spații. Adresa callback URL 1. Aceasta este adresa URL la care ANAF va returna rezultatul procesului de autorizare după ce utilizatorul aplicației dumneavoastră l-a parcurs. Setați aceasta la adresa URL personalizată la alegere, de exemplu, myapp.example.org. Serviciu. Selectați e-transport, e-factura sau ambele, în funcție de serviciile pe care le doriți integrate cu aplicația dumneavoastră. Faceți click pe Generare client ID și aveți răbdare până se încarcă pagina. În caz de succes, un ID client și un secret client vor fi generate pentru aplicația dumneavoastră și afișate pe pagină. Acum puteți introduce aceste informații în SBS. Asigurați-vă că opțiunea Utilizați credențialele implicite este dezactivată. Faceți click pe Modificați și introduceți ID client, secret client și adresa callback URL personalizată, așa cum au fost obținute de la ANAF. Faceți click pe Salvați. Aplicația dumneavoastră este acum pregătită să gestioneze autorizarea OAuth 2.0 cu ANAF cu o adresă callback URL personalizată. Observați că adresa callback URL returnată de ANAF este acum sub controlul aplicației dumneavoastră. Și anume, aplicația dumneavoastră poate citi codul de autorizare trimis de ANAF de la callback URL și poate finaliza autorizarea. Să ne uităm acum la încă un scenariu de configurare. Să ne imaginăm că aplicația dumneavoastră are multe instanțe găzduite pe mai multe domenii de internet. În acest caz,
Este posibil să doriți să aveți o adresă callback URL personalizată pentru fiecare instanță găzduită a aplicației dumneavoastră. Puteți configura mai multe adrese callback URL de la ANAF, după cum urmează. Conectați-vă la contul dumneavoastră de dezvoltator ANAF, așa cum s-a arătat anterior. Creați o nouă aplicație și introduceți adresa callback URL personalizată. Pentru fiecare adresă callback URL personalizată de care aveți nevoie, creați o nouă aplicație ANAF. Pentru fiecare aplicație ANAF, adăugați ID-ul clientului respectiv, secretul clientului și callback URL-ul în tabelul clienți suplimentari OAuth 2.0. Observați că în această configurare există un secret client OAuth 2.0 principal și mai mulți clienți suplimentari. Aplicația dumneavoastră este acum pregătită să gestioneze autorizarea OAuth 2.0 cu ANAF cu mai multe adrese, callback URL personalizate. Aceasta funcționează după cum urmează. Când clienții API SBS apelează metoda API Generate Authorization Request, aceștia pot furniza opțional un parametru de intrare OAuth callback. Acest parametru ar trebui să se potrivească cu adresa callback URL a oricăruia dintre clienții suplimentari din tabelul pe care l-ați văzut mai devreme. Dacă parametrul se potrivește cu oricare dintre adresele callback URL din tabel, atunci callback URL-ul respectiv și secretele clientului asociate acestuia vor fi utilizate pentru autorizarea ANAF. La expirarea autorizației, setul respectiv de secrete va fi folosit și pentru obținerea tokenului actualizat de la ANAF. SBS va verifica, de asemenea, dacă parametrul OAuth callback este prezent în secretul clientului principal. Dacă este, atunci secretul clientului principal și callback URL-ul vor fi folosite pentru autorizarea ANAF. Dacă nu furnizați deloc parametrul OAuth callback, atunci secretul clientului principal și callback URL-ul vor fi folosite pentru autorizarea ANAF. Pentru a efectua o autorizare OAuth 2.0 cu ANAF, aplicația dumneavoastră apelează API-ul SBS. În acest scop, SBS dispune de un serviciu dedicat numit RoANAF OAuth. Puteți apela metodele API Generate Authorization Request și Finalize Authorization Request, după cum se aplică scenariului pe care îl implementează aplicația dumneavoastră. Cu aceasta se încheie tutorialul SBS Configurare e-factura. Pentru mai multe informații, consultați linkurile din descrierea acestui video. Vă mulțumim pentru vizionare!